Aș vrea să vă recitesc două versete pe care le vom avea înaintea noastră, în mod special ca studiu, pentru această dimineață. Versetul 5 și versetul 6. Dumnezeu ne-l prezintă pe Enoch, inspirând acest autor prin Duhul Sfânt să scrie în felul următor despre el. Prin credință a fost mutat Enoch de pe pământ, ca să nu vadă moartea. Și n-a mai fost găsit pentru că Dumnezeu îl mutase. Căci înainte de mutarea lui primise mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Și fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui. Căci cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce îl caută. Amin. După cum observați, pasajul acesta se concentrează pe două momente din viața lui Enoch. Primul moment este de fapt ultimul în ordine cronologică, că el a fost mutat de pe pământ. Și apoi al doilea moment este cel prezentat în a doua parte a versetului 5, când spune înainte de mutarea lui. Da? Deci avem prezentată mutarea lui și înainte de mutarea lui. Înainte de mutarea lui primise mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Și fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui, da? După ce prezintă exemplu, el exegetează exemplul acesta și extrage un principiu pentru noi. Că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce îl caută. Cred că este evident pentru dumneavoastră că tema pasajului acestuia este mutarea, da? Mutarea lui Enoch. Uitați, versetul 5. Prin credință a fost mutat Enoch. A doua oară zice, n-a mai fost găsit pentru că Dumnezeu îl mutase. A treia oară, căci înainte de mutarea lui, primise mărturia că este plăcut lui Dumnezeu. Deci în mod evident, de trei ori menționează același lucru și asta este ceva din bucătăria exegetică. Când vezi repetat un cuvânt, e foarte probabil că acela este, subiectul sau aceea este tema pasajului. Și asta avem în vedere în această dimineață. Ne uităm la Enoch și la mutarea lui pentru a ne referi și a înțelege, de fapt, mutarea noastră de pe pământ. Este adevărat că noi trăim într-o vreme în care tot felul de profeți fac nimereli din astea din Biblie. Citesc pasajele profetice și spun aia se referă la aia, aia se referă la aia, aia se referă la aia, aia se referă la aia și așa mai departe. Și unii dintre noi am păstrat așa puțin distanța de oamenii ăștia și bine am făcut. În același timp există niște adevăruri în Sfânta Scriptură, ca și acesta numit aici mutarea. Dacă ai văzut filme, sunt unele filme cu mutarea bisericii de pe pământ și tot ce se întâmplă acolo, din nou s-ar putea să dai puțin înapoi și să zici, mă, eu nu cred SF-urile astea. În același timp, Biblia vorbește despre o mutare de pe pământ. Și într-un fel cred că Enoch este prezentat în textul ăsta ca un fel de prototip, da? O imagine prezentată mai dinainte a ceea ce va urma să se întâmple cândva cu noi. Cu noi. Apostolul Pavel vorbește despre plecarea lui în veșnicie exact în termenii ăștia ai mutării. Zice Filipeni 1:23, sunt strâns din două părți, aș dori să mă mut și să fiu împreună cu Hristos, căci ar fi mult mai bine. Acum, Scriptura ne arată foarte clar că Apostolul Pavel nu-și dorea moartea. Apostolul Pavel explică în alte pasaje că el dorea să fie schimbat, da? În acel trup de slavă, la venirea Domnului. De ce spun că este un prototip? De exemplu, vă uitați în 1 Tesaloniceni 4:15 și vă citesc câteva versete unde spune așa, iată în adevăr ce vă spunem prin cuvântul Domnului. Noi cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigă, cu glasul unui arhanghel, cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogori din cer și întâi vor învia cei morți. Apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi, nu zice mutați, vom fi răpiți. Toți împreună cu ei în nori ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Care cuvinte? Cuvintele despre mutarea noastră la ceruri. Cuvintele despre venirea Domnului și extracția noastră de pe pământ, da? Bun.
Haideți să privim cum s-a făcut lucrul ăsta la Enoch și cum se face la noi. În primul rând, procedura pe care a fost folosit-o Dumnezeu ca să îl mute pe omul acesta. Spune Scriptura așa. Prin credință a fost mutat Enoch de pe pământ ca să nu vadă moartea. Eu am auzit de mai multe ori predici despre răpire, în care ideea principală este, la răpire vor exista două categorii de credincioși. Cei vrednici și cei nevrednici. Cei care au trăit vrednici de mântuirea pe care le-a dat-o Dumnezeu și cei care n-au trăit. Cei care au fost vrednici au fost răpiți, cei care n-au fost vrednici au fost lăsați pe pământ ca Dumnezeu să-i bage la macerat. Prin necaz, prin suferință și să se mântuiască în mijlocul suferinței. Da? Cam asta e versiunea foarte simplă prezentată. Ce spune Scriptura despre Enoch? Prin credință a fost mutat Enoch. Enoch, vă întreb pe dumneavoastră, nu-i dialog neapărat, dar puteți să răspundeți la întrebarea asta. Credeți că Enoch a trăit neprihănit înaintea lui Dumnezeu? Din ce faceți dumneavoastră aminte? A fost neprihănit Enoch? A trăit ca un destrăbălat sau a trăit ca un om al lui Dumnezeu? A trăit ca un om al lui Dumnezeu. Pe ce bază l-a răpit și l-a mutat Dumnezeu? Prin credință. Deci noi când spunem că Dumnezeu l-a mutat prin credință, noi nu spunem că îi indiferent pentru Dumnezeu felul în care ai trăit. Da? Că ai fost destrăbălat, că ai fost neprihănit, este irelevant pentru Dumnezeu. Noi nu asta spunem. Ci spunem că modul în care Dumnezeu a făcut lucrul acesta a fost prin credință. Acum, de ce a făcut-o Dumnezeu prin credință? Ce e credința? Credința simplu e dependența de Dumnezeu. Dacă depinzi de Dumnezeu, Dumnezeu te-a luat pe ce bază? Pe baza legăturii pe care El o are cu tine. Asta înseamnă simplu că Dumnezeu l-a mutat pe Enoch prin credință, da? Dumnezeu nu l-a luat prin faptele sale, ca urmare a faptelor sale, pe baza faptelor sale, datorită faptelor sale. Nu, Dumnezeu l-a luat pe baza sau l-a mutat prin credință, pentru că omul acesta, ni se arată în Geneza, era un om care trăia cu Dumnezeu, umbla cu Dumnezeu. A umbla cu Dumnezeu înseamnă să trăiești în credință. Înseamnă să trăiești în credință. Dacă în fiecare zi umbli cu Dumnezeu, înseamnă că umbli în credință, adică în dependență de Dumnezeu. De asta l-a mutat Dumnezeu. Asta e procedura. Cine l-a mutat? Zice versetul, și n-a mai fost găsit, dar era absent. Pentru că Dumnezeu îl mutase. Acum știm, Enoch a fost mutat, Ilie a fost mutat, Domnul Iisus Hristos a fost mutat. A, el a murit, dar a fost mutat, a fost luat la ceruri, da? A fost atras de Dumnezeu la ceruri și Scriptura ne arată că și biserica răscumpărată va fi înviată, cei care sunt morți vor fi înviați, cei care sunt vii împreună vor fi luați la ceruri. Vă citesc din nou în Tesaloniceni 4:16, unde spune că și însuși Domnul cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel, și cu trâmbița lui Dumnezeu se va pogoră din cer. Deci El vine pentru cei care sunt ai Lui, care au fost uniți cu El prin această credință. Există însă o probă înainte de mutarea asta care este lăsată. Deci am observat procedura mutării. Ne mută prin credință. Bine. Autorul care face lucrarea aceasta este Dumnezeu. Dar există și o probă. Există și o probă. Și Scriptura spune aici. Și n-a mai fost găsit. A dispărut. Da? Pentru că l-a luat Dumnezeu. Probabil că reacția oamenilor care îl cunoșteau pe Enoch, având în vedere anii mulți pe care trăiau oamenii în vremea respectivă, a fost una de consternare, de uimire și într-adevăr trebuia să fie așa pentru că a fost o lucrare miraculoasă, supranaturală, o intervenție supranaturală a lui Dumnezeu față de omul acesta. Este adevărat că avem mai multe variante de ale acestei doctrine ale răpirii. De exemplu, unii zic, foarte simplu, domnule, va veni un moment în care Domnul se va întoarce, simplu, și îi va răpi pe toți. Alegi, nealegi și îi va răpi pe toți. Unii vor merge la judecată, unii vor merge în împărăția lui Dumnezeu, la judecata de răsplătire, unii la judecată pentru a se duce în destinul nefericit. Alții spun că vor fi răpiți doar copiii lui Dumnezeu și toți necredincioșii vor rămâne pe pământ în necazul cel mare. Indiferent de varianta pe care o iei, acum poate vreți să vă lămuresc, acum nu pot, că textul ne dă voie, dar indiferent de varianta pe care o iei, în răpire crezi. Deci ideea că am auzit credincioși, recent am discutat cu un preot ortodox și spunea, noi nu credem în răpire. Nu se poate, dacă ești creștin, să nu crezi în răpire. Ce crezi că o să rămâneți pe pământ? A, păi nu cred în nu știu ce variantă. Ok, nu crezi în altă variantă, dar în răpire trebuie să crezi. Dar noi nu, dacă ne-am pus încrederea în Hristos doar pentru viața aceasta, suntem cei mai nenorociți dintre oameni. Noi suntem oameni cu dublă cetățenie. Și cetățenia noastră cea mai sigură este cetățenia în cer. Noi trăim aici temporar,
trecem pe pământul acesta, dar totdeauna cu gândul la patria noastră cerească. Și Cartea Evrei, și în special capitolul 11, ne arată că iar și oamenii din Vechiul Testament au trăit cu mentalitatea aceasta. Așteptau altă patrie, altă cetate, da? Că i-au înțeles că sunt străini și cărători. Așteptau această extracție, această răpire, această luare de pe pământ. Așteptau altă cetate. Și gândiți-vă la oameni ca Avram, care au avut niște promisiuni fantastice de moștenirea Canaanului. Sau ei, ceilalți evrei mai târziu, unii va călca talpa piciorului vostru, tot e a vostru. Țara în care curge lapte și miere. Toți oamenii credinței nu s-au oprit la lucrurile așa. Au zis, super, Canaan, asta e viața, asta e cerul, raiul pe pământ. Nu! Indiferent cât de bogați au fost, indiferent câte proprietăți și moșteniri au avut, indiferent cât au cucerit, toți oamenii credinței au așteptat o altă cetate mai bună, o altă patrie mai bună, o altă lume mai bună. Ei nu și-au întins rădăcinile adânci în pământul acesta, ci au privit totdeauna la ceea ce urma să ne dea Dumnezeu. Acum, există o pregustare pe care noi avem acum a acestei mutări. Noi putem să fim siguri de ea. Cum? Uitați ce zice despre Enoch. Căci înainte de mutarea lui, primise mărturie. Înainte de mutarea lui, primise mărturie că este plăcut la Dumnezeu, da? Că este plăcut lui Dumnezeu. Ni se arată ce s-a întâmplat cu Enoch înainte de mutarea lui. A primit o mărturie de la Dumnezeu că este plăcut lui Dumnezeu. Putem primi noi mărturia asta. Asta este în Vechiul Testament. Este un fel de siguranță a mântuirii, versiunea 1. Da? Un fel de siguranță a mântuirii în Vechiul Testament, prima versiune. El a primit mărturia de la Dumnezeu că este plăcut lui Dumnezeu. Dacă el a primit mărturie de la Dumnezeu că este plăcut lui Dumnezeu, noi, noul legământ, cu siguranță putem să avem mărturia asta. Cum putem să avem mărturia asta? Am întâlnit oameni credincioși, oameni care trăiesc în neprihănire, trăiesc cu Dumnezeu, care nu au siguranță mântuirii. Și slavă Domnului că Dumnezeu nu ne mântuiește pe baza siguranței mântuirii noastre. Cu siguranță, cu certitudine, siguranța mântuirii este importantă, dar nu stă la baza mântuirii noastre. Eu nu-s mântuit fiindcă am siguranța mântuirii. Că dacă ar fi așa, probabil mormonii, martorii lui Jehova și încă câteva secte din astea satanice ar fi toți mântuiți. Chiar dacă au niște erezii la baza sectelor lor. Nu siguranța mântuirii mă mântuie. Dar nici nu pot să spui că siguranța mântuirii este neimportantă. A fost importantă întotdeauna în Sfânta Scriptură. Deci ideea asta, domnule, să fii mântuiți. Nu e important dacă ai siguranța mântuirii. Este fals. Este fals. Cum primim mărturia de la Dumnezeu? Și nu vreau să dezvolt, dar vă menționez câteva lucruri. Dumnezeu în Noul Testament, Scriptura nu ne spune cum a primit Enoch mărturia de la Dumnezeu. Nu ne spune dacă a auzit o voce din cer. Nu ne spune, nu ne detalează, dar a primit mărturia de la Dumnezeu că este plăcut. Și pune asta în legătură cu mutarea lui la ceruri. Da? Acum, cum primim noi mărturie de la Dumnezeu? Păi cel mai simplu mod, primim mărturie de la Dumnezeu prin cuvântul lui. Noi trebuie să-L credem pe Dumnezeu pe cuvânt. Dacă El ne spune că suntem ai Lui, și că suntem ai Lui pentru totdeauna, pentru veșnicie, noi trebuie să credem lucrul ăsta. Da, primim mărturie de la Dumnezeu, siguranță de la Dumnezeu prin cuvânt. Sunt oameni care caută siguranța mântuirii în locuri în care nu trebuie. Și vă dau unul dintre cele mai frecvente modalități greșite de a căuta siguranța mântuirii în cercurile reformate. Oameni care se întreabă dacă sunt predestinați. Oare sunt predestinat? Dom'le, nu am carte predestinări. Sau să-L citesc pe Spurgeon, Dumnezeu nu a tras cu o bandă, nu știu, roșie, albastră pe spatele aleșilor care să-mi dau seama. Oh, văd eu pe spatele tău, ești ales, stai liniștit. Noi nu avem nici carte și nici nu avem semne pe frunte sau un fel de pecezi din astea fizice ca să vedem dacă suntem în cartea vieții mielului care a fost junghiată înainte de întemerea lumii. Dumnezeu nu ne-a trimis pe niciunul dintre noi să căutăm în tainele predestinării și să vedem dacă suntem aleși sau nu. Nu ăsta e modul de a vedea dacă suntem aleși. Nu ăsta e modul de a fi sigur de mântuirea noastră. Sau alte persoane bine intenționate care au primit învățătura reformată pentru prima dată și am primit o grămadă de mesaje de genul acesta, au spus, Dumnezeu știu eu că soțul meu e ales. Uite, nu mai am fericire, nu mai am bucurie că nu știu dacă copilul meu sau soțul meu e ales. Păi tocmai asta, nu știi. Pentru ce să-ți pierzi toată bucuria ani de zile pentru ceva ce tu nu știi? Și nici n-ai cum să afli acum până când ei să pocăiesc. Cu alte cuvinte, dacă vrei să ai siguranța mântuirii lor, fă tot ce poți tu, da? Ca ei să ajungă la momentul întâlnirii cu Domnul Iisus. Să inviți la adunare, să te rogi pentru ei, să le spui din cuvântul lui Dumnezeu. Asta ține de tine. Da? Eu nu pot să aflu nimic despre cineva, dacă este ales sau nu, până nu este mântuit. Asta e perspectiva pe care Dumnezeu ne-a dat-o.
Da? Nu stau eu să mă frământ noaptea să mă... Cum unii zic, bă, tu cum poți să dormi liniștit noaptea dacă copiii tăi, Calvin, cu Nathan nu s-aleș? Eu nu am frământarea asta, spun, nu am frământarea asta nici măcar o secundă. Eu mă frământ cu așa ceva. Eu vreau să-i cresc în învățătura și mustrarea Domnului și Dumnezeu mi-a lăsat un semn în Sfânta Scriptură asupra modului în care El lucrează și treaba lui Dumnezeu ce a făcut El în eternitate. Nu ăsta e modul în care Dumnezeu ne-a chemat să avem siguranța mântuirii. Da? Avem siguranța mântuirii prin cuvântul lui Dumnezeu. Avem siguranța mântuirii parțial prin sfințirea produsă noi progresiv. Și vreau să fiți atenți la lucrul ăsta. Dumnezeu ne dă o parte din siguranța mântuirii prin modul în care, nu prin ceea ce ai făcut. Am reușit să mă sfințesc săptămâna asta, am siguranța mântuirii. Nu m-am sfințit suficient săptămâna asta, nu mai am siguranța mântuirii. Nu prin sfințirea pe care El lucrează în noi. Da, dacă te uiți pe perioade scurte de timp, s-ar putea să fii nesigur de mântuirea ta totdeauna. La fel cum părinții care stau cu copiii și ei cresc. Nu văd creșterea lor. E foarte greu să vezi creșterea copiilor când ai tu în casă. Dar cineva care mi-a văzut două săptămâni, spune, eu mai cresc cu părul lui Nathan. E mai clionțat. Parcă e mai înalt. E mai nu știu cum. E mai grăsuț, e mai slăbuț, e mai nu știu cum. Da? Cineva care vede o perioadă mai lungă de timp. Noi care suntem aici, de asta suntem puși în comunitate. Ești într-o vale a vieții tale. Eu mă uit la viața ta sau noi ceilalți care te iubim, vrem să spunem cu sinceritate, frate, tu ai coborât de 5 ani încoace. Deci când te știu eu în adunarea asta, tu ai coborât, tu n-ai urcat. Și asta trebuie să te pună pe tine în punctul în care să-ți pui semne de întrebare cu privire la viața ta. Nu-i neimportant ce spun ceilalți despre sfințirea din viața ta. Da? Deși vorba asta nu e în totalitate adevărată, parțial adevărată, tata îmi spunea câteodată când mă confrunta, domnule, dacă spun doi că ești băiat, du-te și te culcă. Așa, preventiv. Că poate chiar ești și nu-ți dai seama. Știi, indiferent de argumentele pe care ți le aduci tu. Acum, noi suntem doi, trei, suntem mulți. Dar și este important ca frații noștri să vadă sfințirea noastră progresivă, da? Apoi, prin mărturia lăuntrică a Duhului Sfânt. Scriptura ne spune că Duhul este noi și strigă Ava, adică Tată. Există o mărturie lăuntrică a Duhului Sfânt în viețile noastre, da? Nu. Mărturia lăuntrică a Duhului Sfânt nu este că tu vrei să crezi că ești mântuit și sugerezi ție, faci un fel de yoga creștin. Sunt mântuit, sunt mântuit, sunt mântuit, sunt mântuit, sunt mântuit. Dar și încerci să vorbești singur. Nu asta este, da? Mărturia lăuntrică a Duhului Sfânt este martorul, Dumnezeu care spune în inimile noastre că suntem ai Lui. Prin viața în comunitate de care aparținem și în care trăim. Prin participarea la masa Domnului. De ce este importantă masa Domnului? Numai să ne amintim de moartea Domnului? Da, dar ne amintim de moartea Domnului care este pentru noi. De asta este importantă participarea la masa Domnului. Ne amintim de moartea Domnului pentru noi, că noi am beneficiat de ea. Că noi trăim viața pe baza jertfei Domnului Iisus Hristos simbolizată la masa Domnului. Ea are un rol în a ne spune, în a ne spune ceva despre siguranța mântuirii noastre. Prin formele de disciplinare formativă și corectivă. Asta e foarte important. Dacă reacția ta continuă la mustrarea unui frate este răbufnirea, să-l cităm pe fratele Mihai și pe apostolul Pavel, întâi vine ce-i firesc. S-ar putea prima dată când îți spune să te duci în buvnat. E natural potrivit firii noastre pământești. Te îmbuvni, oleacă. Poate cineva nu ți-a spus cum trebuie, dar prima reacție când cineva te corectează, nu-i neapărat. Și când te corectează Duhul Sfânt, câteodată prima reacție nu-i pozitivă. Dar aminte când te corectează un frate. Dar prima reacție poate să fie cea a lui Cain. Da, cine ești tu? Ce? Te-a pus cineva păzitor peste viața mea? Poate să fie o reacție de genul ăsta. Dar este important reacția pe termen lung pe care tu o ai la formele de disciplinare corectivă și formativă a lui Dumnezeu în viața noastră. Este important să știți. Dacă eu de fiecare dată mă zbârlesc ca un arici și când bagi mâna în buzunar în loc să iei portofelul simți că ai pus mâna pe un arici și rău, da? Dacă dai mâna cu fratele tău care te-a corectat odată și totdeauna dai mâna ca și cum ai pune mâna pe bara aia de la tren când urci în vagon sau pui mâna pe o cărămidă, nu e cum trebuie, da? Deci ceva nu e cum trebuie. Reacția noastră la disciplinarea lui Dumnezeu prin comunitate este foarte importantă. Este foarte importantă. De aceea Scriptura ne cere să practicăm disciplinarea. Pentru că disciplinarea este o formă prin care Dumnezeu ne dă sau întărește siguranța mântuirii noi. Eu reacționez corect la stimulii Duhului Sfânt care lucrează prin frații mei. Eu reacționez corect. Da? Așa ne dă Dumnezeu siguranța mântuirii. Așa primim mărturia că, că suntem plăcuți lui Dumnezeu. Cu siguranță. Poate am preferat, chiar dacă nu credem în tot felul de scamatorii din astea spirituale, cu siguranță am preferat ceva mai mistic, mai exotic, mai supranatural, mai direct. Da?
Mai supranatural decât... Totul este supranatural în viața de credință, să fie foarte clar. Deci faptul că noi suntem aici vreo 30-40 de oameni păcătoși care stăm împreună în fiecare duminică, e ceva supranatural, da? Dar mintea noastră este setată de anumiți învățători ca să gândim supranatural în cu totul alt termen. Poate că ne-am dorit să primim mărturia lui Dumnezeu în felul ăsta, cu ceva mai... cu sclipici așa, cu scântei, da? Cu petarde. Dumnezeu și-a hotărât El metodele prin care ne dă siguranța mântuirii. Iar dacă eu mă sustrag de la acele metode prin care Dumnezeu îmi dă mărturia că sunt plăcut Lui, să nu mă aștept să am siguranța mântuirii. Sau dacă beneficiez de metodele alea și spui, pentru mine nu e important ce spun frații mei, pentru mine nu e important că stau la masa Domnului, pentru mine nu e important că mă pocăiesc, pentru mine nu e important că Dumnezeu lucrează sfințirea în viața mea, văd toate lucrurile astea, eu vreau altceva ca să am siguranța mântuirii. Dumnezeu nu are altă metodă, da? Dumnezeu nu are alte metode decât alea pe care El le-a hotărât. Pe care El le-a hotărât. Și apoi, autorul în final ne dă o lecție pentru noi despre această mutare și despre credința prin care El a fost mutat. Că acesta este subiectul principal. Și fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. De ce? Da? Am văzut exemplu, câteva lucruri de acolo și ne dă o lecție aici. Da? Extrage un principiu pentru noi. Și principiul este că fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. Asta în contextul în care a spus despre Enoch că era primit mărturia de la Dumnezeu că este plăcut lui Dumnezeu. Deci Dumnezeu a mărturisit despre credința lui Enoch. Așa a fost plăcut Enoch lui Dumnezeu. Că imediat fraza următoare spune fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. Deci nu Enoch a fost plăcut lui Dumnezeu prin fapte? Care e principiul din exemplul ăsta? Păi voi sunteți plăcuți lui Dumnezeu prin credință. Nu vă bateți capul. Nu, și Enoch și noi suntem plăcuți lui Dumnezeu prin credință. Prin credință, prin starea aceasta spirituală prin care suntem legați de Dumnezeu. Puneți opusul. Fără credință suntem, este cu neputință, da? Fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. Puneți opusul. Doar prin credință este cu putință să fim plăcuți Lui. Doar prin credință. De ce? De ce doar prin credință putem să fim plăcuți Lui Dumnezeu? Sau ce înseamnă să nu fii plăcut lui Dumnezeu? Ce pierzi dacă nu ești plăcut lui Dumnezeu și nu ai credință? Ce pierzi dacă nu ai credință și nu ești plăcut lui Dumnezeu? Păi pierzi totul. Ești sub judecata lui Dumnezeu, ești sub condamnarea lui Dumnezeu, ești sub mânia lui Dumnezeu, ești judecat de sfințenia și de dreptatea lui Dumnezeu care te arată vinovat în fața legii sale. Fără credință ești terminat. Ești terminat. Ești pierdut. Deci noi în dimineața aceasta nu discutăm așa despre cum să avem siguranța mântuirii. Nu, fără credință nu ai nimic. Ești pierdut, ești condamnat. Dacă nu ești plăcut lui Dumnezeu, ești pierdut. Ești pierdut. Sunt doar două variante. Ori ești plăcut lui Dumnezeu, ori ești condamnat înaintea lui Dumnezeu. Da? De ce? Păi cum ar putea Dumnezeu să-și găsească plăcerea, de exemplu, în oameni care nu acceptă existența lui Dumnezeu? Cum ar putea Dumnezeu să-și găsească plăcerea în oameni care ignoră prezența lui Dumnezeu? Ce, eu cred în Dumnezeu, dar ignoră tot timpul prezența lui Dumnezeu. Manifestările, semnele, dovezile existenței și prezenței lui Dumnezeu. Cum ar putea Dumnezeu să își găsească plăcerea în cineva care nu recunoaște măcar providența și puterea lui Dumnezeu în toate lucrurile? Că El este acela care ne dă viața, ființa și mișcarea. Ăsta e cel mai rapid mod de a ajunge la o teamă corectă de Dumnezeu. Să înțelegi că absolut totul depinde de Dumnezeu. Că la fiecare fracțiune din secundă ești în risc maxim. Dumneavoastră înțelegeți că noi suntem în risc maxim aici? Eu îmi imaginez câteodată, și așa rămâne Dumnezeu, îmi imaginez câteodată faptul că chiar și când fac slujba asta, Dumnezeu ar putea într-o fracțiune de secundă să-mi ia puterea, să cad jos, să mor. Depinde de Dumnezeu în toate lucrurile. Este cel mai rapid, scurt mod de a ajunge la o frică sănătoasă de Dumnezeu. Ei, dacă eu neglijez și trăiesc ca și cum lucrurile vin așa de valma în viața noastră și nu înțeleg că controlul lui Dumnezeu, providența Lui, purtarea Lui de grijă atinge absolut toate lucrurile din viața noastră. Absolut toate lucrurile din viața noastră. Dacă ignor lucrul ăsta, pot eu să fiu plăcut lui Dumnezeu? Nici vorba, aia e necredință pură. Dacă nu trăiesc după voia lui Dumnezeu, nu depind de Dumnezeu, nu sunt în credință. Dacă nu trăiesc pentru slava lui Dumnezeu, nu-i sunt plăcut lui Dumnezeu. De ce? Că nu trăiesc prin credință. Eu nu recunosc că El merită toată slava. Eu nu recunosc că merită să trăiesc pentru El. Eu nu recunosc că merită să trăiesc după voia Lui. Eu nu recunosc că dragostea trebuie să miște să fac tot ceea ce Dumnezeu îmi cere. Da? Necredința este ceea ce ne face neplăcuți înaintea ochilor lui Dumnezeu. Da? Înaintea ochilor lui Dumnezeu. Acum. Dacă fără credință nu putem fi plăcuți Lui și dacă doar prin credință putem fi plăcuți Lui, este același lucru, dar pus pozitiv și negativ, înseamnă că absolut nimic pe lângă credință nu poate să-i facă plăcere lui Dumnezeu. Dacă n-aș avea credință, dar aș face fapte. Bune, fapte bune.
aș face ceremonii, ritualuri, aș avea o religie, mi-aș practica-o. Dacă n-aș avea credință în Dumnezeu și m-aș strădui, s-ar vedea în viața mea eforturi, aș striga, m-aș ruga, aș face tot felul de lucruri, în ghilimele, pentru Dumnezeu. I-aș fi plăcut lui Dumnezeu? Nu! Pentru că El mi-a spus că doar depinzând în totalitate de El îi sunt plăcut, nu făcând tot felul de lucruri, da? Cu alte cuvinte, ceea ce ne spune autorul aici, principiul acesta lovește cu o putere greu de măsurat în toată religia falsă, în tot legalismul, în toată religia faptelor, religia ceremoniilor. Nu-i poți fi plăcut lui Dumnezeu decât prin credință, da? Depinzând total de Dumnezeu. Nu știu ce poate să facă strădanile dumneavoastră, eforturile dumneavoastră, faptele dumneavoastră, voința minunată, liberă a dumneavoastră, dar vă spun că ea nu vă poate aduce să-i placeți lui Dumnezeu. Deci puteți să-mi înșerați, să-mi convurați pământul de două ori cu pagini A4, cu lucruri pe care le-ați făcut. Este irelevant. Este total irelevant. E irelevant cum categorisești sau cum categorisești o faptă mele. Irelevant. Dacă nu depinde în totalitate de Dumnezeu în toate lucrurile, dacă nu sunt în credință, nu-i pot plăcea lui Dumnezeu. Nu-i pot plăcea lui Dumnezeu. Asta ne spune cuvântul lui Dumnezeu în locul acesta. Ceea ce ne duce la gândul acesta și să observăm presupoziția aceasta a pasajului că credința este absolut necesară. Absolut necesară. Este de bază. Este fundamentală. Este fundamentală. Ce înseamnă pe scurt avea credință? Da, depinzi de Dumnezeu. Dar cum se manifestă lucrul ăsta practic? Vă dau câteva idei pe care le-am menționat întreagă, da? Deci credința înseamnă să depind de Dumnezeu în toate lucrurile. Practic, dacă Dumnezeu îmi spune, ăsta e cel mai bun lucru pentru tine, înseamnă că eu voi trăi după voia Lui. Asta înseamnă să trăiesc în credință. Depind doar de ce spune Dumnezeu, da? Dumnezeu spune, eu sunt cea mai frumoasă ființă, singura ființă pentru care merită să trăiești. Asta înseamnă că eu voi trăi doar pentru gloria Lui. Dumnezeu îmi spune că fără El nu pot să fac nimic. Asta înseamnă că trăiesc în mod conștient, dependent de puterea lui Dumnezeu, da? Cu alte cuvinte, mă raportez la persoana lui Dumnezeu, mă raportez la puterea lui Dumnezeu, mă raportez la voia lui Dumnezeu, mă raportez la gloria lui Dumnezeu, sunt raportat credința. Credința, imaginați-vă o orbită. Și ce este orbită? Da, acum vedeți planetele. Este o orbită. Credința nu îl pune pe Dumnezeu pe primul loc în viața ta. Nu! Tu ești la periferia vieții tale și tu orbitezi, gravitezi în jurul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu are nevoie de 5 minute, cele mai bune 5 minute din viața mea dimineața. Nu are nevoie, să știți. Dumnezeu nu are nevoie nici măcar să te trezești cu 5 minute mai devreme dimineața și pe aia să-L ignori toată ziua. Ce ai făcut a fost să te înșeli pe tine însuși și să crezi că îl poți înșela pe Dumnezeu. Dumnezeu are nevoie ca întreaga ta viață, că ești la școală, la lucru, la muncă, că umbli cu banii, că vorbești cu oamenii, întreaga ta viață cu tot ce faci să graviteze, să orbiteze în jurul lui Dumnezeu. Eu sunt la periferia vieții mele cu sinele meu răstignit. Eu nu fac troc cu Dumnezeu. A, te pun mai aproape de centrul vieții mele astăzi, Doamne. Nu, Dumnezeu este în centru sau nu este nicăieri. Eu sunt la periferia vieții mele sau nu sunt nicăieri, sunt pierdut pentru totdeauna. Dumnezeu este cel în jurul căruia eu gravitez cu toate lucrurile. Indiferent la ce moment din ziua mea mă găsesc, eu gravitez în jurul lui Dumnezeu. Nu zic, acum avem de făcut afaceri. Doamne, la revedere. Da? Acum am eu o discuție cu cineva și trebuie să fac o răfuială. Ne vedem în 5 minute. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Există, da, momente în care greșim, dar nu se poate în mod conștient ca și creștin să nu gravitez cu întreaga mea viață, să orbitez în jurul lui Dumnezeu. El este centrul gravitațional al vieții noastre sau nu este nicăieri? Sau nu este nicăieri? Da? Credința este absolut necesară. Și lucrul acesta îl înțelegem cel mai bine în mântuirea noastră. Da? Haideți să aplicăm principiul acesta, foarte simplu. Fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui sau doar prin credință putem să fim plăcuți lui. Hai să aplicăm principiul acesta la mântuire. De ce e valabil lucrul ăsta la mântuire? Cred că data trecută am văzut deja în cuvântul lui Dumnezeu că există un singur om în tot universul care îi face plăcerea lui Dumnezeu, în care Dumnezeu își găsește toată plăcerea. Până atunci Dumnezeu în sute de pasaje din Sfânta Scriptură ne arată neplăcerea Lui pentru viața noastră. Să uită la noi și nu-i facem plăcere. Există un singur mod în care noi putem să-i facem plăcerea lui Dumnezeu. Fiind alipiți, legați, uniți cu Domnul Iisus Hristos. Cu alte cuvinte, El uitându-se la noi prin Fiul Său, Domnul Iisus Hristos. Prin credința cu care suntem legați de Domnul Iisus Hristos, putem să-i fim plăcuți lui Dumnezeu. De ce? Că El nu se mai uită la noi, ci se uită la omul, la Fiul Lui, în care Dumnezeu își găsește toată plăcerea. De ce își găsește Dumnezeu toată plăcerea în Fiul Lui? Păi dacă te uiți la viața Domnului Iisus Hristos,
Dumnezeu, să știți, Dumnezeu își găsește plăcerea în împlinirea faptelor legii. În împlinirea desăvârșită a faptelor legii. Dar singurul care a făcut asta a fost Iisus Hristos. El a trăit viața, El nu doar a murit pentru păcatele noastre, El a trăit viața pe care noi niciodată nu o vom putea trăi. Niciodată. Niciodată. El a trăit viața pozitivă, a trăit o viață pe care noi nu o putem trăi. Și Hristosul care a trăit viața aceasta, Hristosul acesta este privit de Dumnezeu în locul nostru. Ca și cum eu am trăit viața aceea. Păcatele pe care eu le-am făcut sunt șterse în moartea Lui. De asta Dumnezeu își găsește plăcerea în noi. Pentru că toate păcatele noastre sunt șterse în moartea Lui. Viața pe care noi o trăim acum este o viață în care Dumnezeu își găsește plăcerea, pentru că Pavel strigă și spune: nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Acum Dumnezeu nu doar își găsește plăcerea în Fiul Lui care a trăit fără păcat și care a murit pentru păcatele noastre, ci în Fiul Lui care acum trăiește noi prin Duhul Sfânt. El își găsește plăcerea în viețile noastre când există manifestarea Domnului Iisus Hristos în viețile noastre prin Duhul Sfânt. Prin Duhul Sfânt. Ia uitați aspirația, ne prezintă aspirația credinței. Un alt lucru. Un alt lucru arătat în pasajul acesta. Da? Fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. Și el spune așa: căci cine, da, este o justificare. Căci cine se apropie de Dumnezeu. Imediat îți dai seama că manifestarea credinței sau felul în care credința iasă în exterior este în felul acesta. Te apropii de Dumnezeu, da? Fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui, căci cine se apropie de el. Cu alte cuvinte, dacă ai credință, te apropii de Dumnezeu. Este un fel de acțiune spirituală. Credința în esența ei înseamnă apropiere de Dumnezeu. Și aduceți-vă aminte, pe tot parcursul cărții Evrei, după ce există o prezentare a Domnului Iisus Hristos, ne spune să ne apropiem de scaunul îndurării. Să ne apropiem cu credință și așa mai departe. Mereu ni se spune să ne apropiem de Dumnezeu. Credința asta înseamnă. Credința nu înseamnă că stau, ce ai zis? Da, cred. Da, și eu cred. Ești de acord cu ce ai spus tu. Nu asta înseamnă credința. Credința înseamnă sufletul care intră în prezența lui Dumnezeu. Omul din lăuntru care are interacțiune, care are intimitate cu Dumnezeu. Da? Asta înseamnă credința. Asta înseamnă credința. Să te apropii de Dumnezeu. Să te apropii de Dumnezeu. Și te apropii de Dumnezeu pentru că îl vezi pe Dumnezeu prin credință. Întrebarea este: ce te face pe tine să te apropii de Dumnezeu? De ce credința te face să te apropii de Dumnezeu? De ce credința nu este doar o înțelegere intelectuală a unor lucruri? De ce credința trebuie să ne facă să ne apropiem de Dumnezeu? Și poate asta ar fi un test, nu? Dacă am avut o slujbă prin credință, a fost o slujbă în care ne-am apropiat de Dumnezeu. Nu știu, eu nu știu în general ce înțeleg oamenii când spun: Doamne, vrem să ne apropiem mai mult de Tine. Nu știu la ce se referă. Dar Dumnezeu, când cheamă omul să se apropie de El, Dumnezeu îl cheamă pe om în prezența lui Dumnezeu. Ăsta este climaxul vieții de credință. Să stai în prezența lui Dumnezeu. Ce te face să te apropii de Dumnezeu? Păi lucrul care ne face să ne apropiem de Dumnezeu, cel mai important lucru care ne face să ne apropiem de Dumnezeu, este imaginea morții Fiului Său, Iisus Hristos. În Evanghelie, în propovăduirea crucii, există această nebunie, care pe de o parte este o nebunie pentru oamenii din jurul nostru, este o absurditate, este o aberație, este o scenă plină de sânge, este o baie de sânge pe care ei nu o pot suporta. Este o idee pe care ei nu o pot înțelege, decât prin credință. Dar în același timp, ideea aceea, care li se pare oamenilor lumii aceștia monstruoasă, chiar dacă nu recunosc lucrul acesta, pentru noi este cea mai frumoasă scenă. Pavel spune, la un moment dat este frustrat că cei din Galateni nu mai vedeau pe Iisus Hristos înaintea ochilor cărora l-a zugrăvit el. El a zugrăvit înaintea ochilor pe Domnul lor Iisus Hristos. Și acum se duceau la tăieri împrejur, la faptele legii, la tot felul de nebunii. Și ar fi un lucru minunat care de fiecare dată când suntem în locul acesta, în primul rând când suntem în locul acesta, când stăm în prezența lui Dumnezeu, când ar trebui să stăm în prezența lui Dumnezeu, Duhul Sfânt să ne deschidă ochii la această scenă minunată. De ce? Pentru că asta are o putere de atracție irezistibilă pentru sufletele celor credincioși. Am 12 ani de când Dumnezeu m-a mântuit și nu văd o scădere, ci o progrese în lumina pe care Dumnezeu mi-a aduce asupra jertfei Domnului Iisus Hristos. Și cu an și cu zi ce trece, lumina aceasta este tot mai puternică, e tot mai clară. Și când sunt momente sau zile sau o zi sau mai multe zile la rând în care nu văd frumusețea asta Domnului Iisus Hristos, îmi pierd cumpătul, ceva nu-i cum trebuie acolo. Pentru că ăla ai forța de atracție a lui Dumnezeu. Acolo se manifestă harul irezistibil al lui Dumnezeu, cuceritor, iluminator. Acolo ne câștigă El. Acolo ne atrage El. Ne spune: uite regulile pe care trebuie să le ții ca să fii mântuit. Oh, vreau și eu! Sunt atras! Minunat! Nu asta e. Ci imaginea Domnului Iisus Hristos.
El ne duce totdeauna în prezența Lui, în Sfânta Sfintelor. Când intrăm acolo, vedem că perdeaua a fost luptă. Că prezența lui Dumnezeu, nu mai suntem separați de prezența lui Dumnezeu. Cum a fost ruptă? Păi a fost ruptă prin Fiul Său, Iisus Hristos. Cum a fost ruptă prin Fiul Său, Iisus Hristos? Prin faptul că El a murit pentru noi. Și stropit acolo de sânge, ca să arate că atunci când am intrat, e deja săvârșit, e deja încheiat, s-a isprăvit. Și dacă ai venit cu anumite lucruri, spui, le arunci în comparație cu ce a făcut Domnul Iisus Hristos. E absolut nimic, sunt niște mizerii. Sunt niște mizerii și intri acolo ca să te bucuri. Asta este scena pe care trebuie să o avem totdeauna înaintea ochilor noștri. Dumnezeu este în continuare sfânt. Dumnezeu este în continuare drept. Dumnezeu este în continuare legiuitor. Dumnezeu este în continuare judecător. Și dacă m-ar judeca doar pentru ziua de ieri, m-ar trimite pentru totdeauna în iad. Dar legea lui Dumnezeu, care reflectă sfințenia și dreptatea Lui, este în chivot. Și deasupra e capacul unei stropii sângele Domnului Iisus Hristos, care mi-arată că nu mai sunt condamnat, că sunt iertat pentru totdeauna. Nici nu am ce să fac acolo, nici nu am ce să adaug acolo. Nu am ce umbla acolo, numai stau și privesc. Și acolo este o forță de atracție fantastică. Când credința începe să vadă scena aceea a morții Domnului Iisus Hristos, este atrasă irezistibil, nici măcar nu-și dă seama de lucrul ăsta. După aceea procesează ce s-a întâmplat. Frumusețea Domnului Iisus Hristos este ceea ce ne atrage pe noi în prezența lui Dumnezeu, dacă vedem lucrul acesta. De aceea, când crezi, te apropii de Dumnezeu. Te apropii de Dumnezeu. Și vedeți, spune că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este. Vedeți? Credința nu este doar este și asta, dar nu este în principal asta. O acceptare intelectuală a unor adevăruri. Trebuie să crezi că El este. Au fost mulți Dumnezei străini în lumea asta. Morți. Mulți Dumnezei pe care au făcut oamenii. Tu trebuie să crezi în Dumnezeu ăsta că El este și nu este altul. Acum poți să fii monoteist și să nu crezi că El este. Pentru că cu Biblia în mână poți să stai și să-ți decupezi din Biblie versete, texte, ca să-ți faci Dumnezeu care îți place ție. Și să-ți plăsmuiești înaintea ochilor un Dumnezeu care e compatibil cu tine. Vreau nu doar învățători compatibili cu poftele mele, vreau un Dumnezeu care e compatibil cu poftele mele. Ăsta e Dumnezeu pe care eu auzi oamenii. Ăsta e Dumnezeu pe care eu îl pot respecta. Eu nu m-aș putea închina niciodată la Dumnezeu ăsta. Dumnezeu nu-i pas măcar la ce Dumnezeu te poți închina tu. E irelevant la ce Dumnezeu te poți închina tu. Întrebarea este care este Dumnezeul care este. Unul singur este. Și să crezi înseamnă să crezi că El este, nu, El și nu altul. Da? Ce tragedie să stai cu Biblia în mână și să decupești și să spui textul ăsta nu prezintă Dumnezeul în care eu cred. Nu prezintă Dumnezeu. Asta e perspectivă pe care eu nu pot accepta. Citești un Dumnezeu prin psalm pe acolo care i-a pus pe oameni să facă tot felul de lucruri și să spui, bă, Pavel aici, David aici, că am spus prostii, nu? Și eu spus David aici, mă, cum să-ți ceară Dumnezeu așa ceva? Place alt Dumnezeu, leacă de mai încolo. Asta nu-mi place David. David ăsta cu crezut, a dat-o în bar aici. Nu-mi place Dumnezeu ăsta al Vechiului Testament, care ne-a pus să facă anumite lucruri și așa mai departe. Da? Credința trebuie să creadă că Dumnezeu este. Îl vede pe Dumnezeu adevărat, da? Nu-l vede pe tot, dar vede ceva din Dumnezeu adevărat. Credința crede că Dumnezeu răsplătește, că El este, spune, și răsplătește pe cei care se apropie de El. Răsplătește pe cei care vin la El. A nu crede că Dumnezeu te răsplătește este o jignire adusă lui Dumnezeu. A crede că te poți duce să-L cauți pe Dumnezeu și Dumnezeu să nu reacționeze, este o jignire pe care o aduci lui Dumnezeu. Când te duci la Dumnezeu, trebuie să fii sigur că Dumnezeu te va răsplăti într-un fel. 100% trebuie să fii sigur. Că pe cel ce vine la El nu va rămâne afară. Ceva îi se face. Ceva îi se dă. Toți oamenii care vin prin credință la El sunt primiși. Totuși, observați, textul nu spune că Dumnezeu ne răsplătește pe baza căutării noastre. Dumnezeu nu ne răsplătește pe baza credinței noastre. Textul nu spune asta. Da? Textul nu spune deloc lucrul acesta. Dumnezeu nu spune nici că ne răsplătește pe baza evaluării care ne-o face. Da? Dumnezeu nu, și textul nu spune lucrul acesta că Dumnezeu ne răsplătește, ci pe baza ceea ce facem sau pe baza căutării sau pe baza credinței, ci ne răsplătește prin ea. Da? Prin ea, pentru că ea ne aduce în prezența lui Dumnezeu. Acum, când vorbim despre răsplată, cred că e foarte important să ne aducem aminte că noi nu avem o religie în asta care seamănă cu Moș Crăciun. Da, super, o zis că trebuie să cred că Dumnezeu este și că El răsplătește. Super, Doamne, vreau un Maserati. Sigur, ia-l. Da? Nu asta credem noi că El răsplătește. La ce răsplăți se referă? Păi când citești pleiada aceasta, prezentarea aceasta, da, acestor oameni, ca
luăm din loc pe Moise, care e foarte sugestiv, care a sugestiv exemplu, care a văzut toate comorile Egiptului. Ce le-a spus? Super! Credem în Evanghelia prosperității. Dumnezeu face în sfârșit dreptate. Faraon jos, eu conduc Egiptul. Asta? Nu. Ce răsplată a primit el? Ocara lui Hristos. Alții au spus pentru că vroiau să ajungă mai repede, n-au vrut să aibă parte de înviere. N-au vrut, unii au închis gurile leilor, unii au oprit ascuțișul săbii, dar unii nu. Unii au zis, mai bine mor. Vreau să mă bucur deja de lucrurile acelea din viitor. Pentru că ei vedeau prin ochii credinței nu doar pe Dumnezeu care dădea lucrurile acelea, ci și lucrurile respective pe care Dumnezeu le-a făcut pentru ei. Cetatea aceea mai bună, patria aceea. Și lucrul acesta, din nou, îl vedem în mântuirea noastră. Într-un fel, în mântuire, Dumnezeu acționează în dreptate. Mântuirea, și cu asta închei, mântuirea este o lucrare pe care Dumnezeu ne-o dă pe baza faptelor. V-ați trezit, da? Mântuirea este o lucrare pe care Dumnezeu ne-o dă pe baza faptelor. Da, nu mi-e rău. Ascultați-mă. Pe baza faptelor. Dar ni le dă pe baza faptelor Fiului Său. El ne răsplătește prin credință pe baza faptelor Fiului Său, pe baza lucrării Fiului Său, pe baza vieții, morții, învierii Fiului Său. Mă bucur că v-ați deșteptat. Da? Cu asta, ăsta e primul lucru cu care Dumnezeu ne răsplătește. Dumnezeu este, ascultați-mă, Dumnezeu nu ne mântuiește doar din milă. Zice, tai Andrei, vai de capul lui, mi-e milă de el, ridic de acolo. Este asta. Dar este mai mult decât asta. Este dreptatea lui Dumnezeu. El își descoperă dreptatea lui prin faptul următor. Iisus a murit pentru mine, Iisus a plătit pentru mine și Dumnezeu îmi dă ceea ce trebuie să-mi dea pentru că eu sunt al lui Hristos. Eu sunt al lui, El trebuie să-mi dea lucrul ăla. M-auziți ce spun? El trebuie să-mi dea. Când vin și mărturisesc păcatele, este credincios și de ce e drept? Nu zice că El e milos și bun și îndurător. Nu zice așa. El este drept. De ce? Iisus a plătit odată. El trebuie să-mi dea ce a plătit Iisus pentru mine. La ceilalți nu trebuie să le dea. Nu există niciun om dincolo în veșnicie care să vă aduce în ea să spună nu ești drept, a plătit altul pentru mine și nu mi-ai dat. Nu există așa ceva. El răsplătește pe toți cei care vin prin credință și primesc ceea ce trebuie să primească pe baza lucrării Domnului Iisus Hristos. Asta primul lucru îl vedem în mântuirea noastră. Și este un lucru fantastic. Toate răsplățele pe care Dumnezeu ne le va da dincolo, nu știm exact cum o să fie, atât de grozave că nici măcar nu le putem descrie. Toate răsplățile pe care ne le va da Dumnezeu dincolo sunt răsplăți pe care ni le va da pentru faptul că am trăit prin credință. Vă dau un exemplu. Dacă tu te-ai apucat să faci nu știu ce lucruri grozave. Nu știu ce lucruri. Ei, imaginați-vă ce vreți dumneavoastră. Ai trăit o viață de sfințenie excepțională. Toată lumea ar vrea să vorbească cu tine și să afle de la tine secretul vieții tale de biruință. Ai avea o viață excepțională. Om credincios mă refer. La urma urmii. Și ce îți vei da seama? Sau e bine să-ți dai seama dinainte. Și cu siguranță dacă trăiești viața asta, îți dai seama înainte. Îți vei da seama că prin credință Dumnezeu este acela care a lucrat în tine și voința și înfăptuirea. În absolut orice lucru. În absolut orice lucru. Și de fapt Dumnezeu care te răsplătește pentru lucrurile alea grozave pe care le-ai făcut tu, Dumnezeu te răsplătește pentru ceea ce El ți-a dat. Tu ce ai făcut? Ai crezut în Dumnezeu. Ai depins de puterea Lui, ai depins de lucrarea Lui, ai depins de voia Lui, ai depins de îndrumările Lui, ai depins de îndemnurile Lui, ai depins de Dumnezeu. Adică ai avut credință. Te-ai apropiat de El prin credința pe care El ți-a dat-o și ai făcut sau ai trăit după cum a vrut Dumnezeu și Dumnezeu te răsplătește pentru ceea ce El a făcut în viața ta. Da? Dumnezeu răsplătește pe toți cei care cred în El, care se apropie de El. Și sub nicio formă viața asta nu este o viață de trăire în păcat. Este absurd, atât de prostește, ascultați-mă, atât de prostește, de aberant să spui că un om poate trăi prin credință și în păcat. E atât de prostește, ca și cum n-ai fi citit niciodată în viața ta o pagină din Sfânta Scriptură, o singură filă din Biblie. Credința în esența ei este ceva supranatural care produce, te leagă de Dumnezeu și viața lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu, voia lui Dumnezeu, totul se transferă în tine și începi să trăiești altfel. Nu are cum credința să te ducă la păcat. Este absurd. Nu are cum. E aberant. Credința este ceva ce te apropie de Dumnezeu. Credința este ceva ce te pune instant în prezența lui Dumnezeu. Prin credință primim tot ce avem necesar ca să trăim viața aceasta. O viață de credință este o viață de sfințenie. Și slavă lui Dumnezeu, va veni o zi în care El ne va muta și pe noi. Și o zi în care El, nu doar că ne-a răsplătit acum în fel și chip pentru ceea ce El a lucrat în noi, ci o zi în care vom fi răsplătiți și ne vom bucura de El pentru totdeauna. Dumnezeu să ne deschidă tuturor ochii credinței ca să-L vedem pe El
care este El care răsplătește, El care ne dă credință, El care ne atrage, El care ne socotește, ne prihăniți prin Fiul Său. Amin.